Romanul adolescentului miop, partea 1, capitolul 8. Premianții. Azi dimineață s-au ridicat rânduit bănci în curtea liceului. S-au adus o catedră, câteva scaune și o masă pe care s-au așezat cărțile de premii. Băieții se adunau grupuri, îmbrăcați de sărbătoare, cu fețele luminate, mai serioși și nerăbdători. Unii se apropiau pe furiș de masă și își aruncau ochii pe cărțile cu numele premianților. Se întorceau și vestea se împrăștea printre bănci. Cel premiant, înroșindu-se, se prefăcea că nu crede. Nu-l ascultați, minte! De fapt, însă, crezuse cel dintâi. Băieții cei mari din clasa 8-a venise cu pălării de pai și se simțeau datori să râdă și să disprețuiască. Tutuiau binevoitor pe cei mici, apoi priveau cu toții pregătirile de lângă catedră și masa de cărți, comentând figurile profesorilor. Balaurul, servitor păroș, își plecase capul ca să audă poruncile domnului director. Un secretar aduse o ocoală scrisă cu numele premianților. Ordonați alfabetic, câțiva părinți se așezeau timizi în băncile din față, salutând zâmbind profesorii. Clasa a 5-a și a 6-a apreciau exagerat glumele celor din a 7-a și a 8-a, aceasta în nădejdea ascunsă că vor fi primiți în grupurile lor. Stăteau alături de cei din clasa 8-a și le sorbeau cuvintele. Când li se adresau exclamări, erau fericiți. Unii aveau norocul să fie întrebați, cu alții începeau chiar comentarii. Aceia erau privilegiați. Prietenia cu cei mari se datora fără îndoială multor gentileți la bufetul liceului, la bodega din colț sau la curse. Alții își statorniceau astfel de relații de la jocul de cărți prelungite în taină până după miezul nopții. La 10:30 începu serbarea. Domnul director pe catedră rostește o cuvântare ocazională. Arată activitatea liceului, procentul de promovați și de premiați, sfârșind prin îndemnuri. La liceul nostru, doamnelor și domnilor, munca elevului, stăruința lui, inteligența și perseverența, mai bine zis, acestui elev stăruitor și inteligent, care nu și-a pierdut timpul, ci a profitat de luminile pe care i le-a dăruit fără zgârcenie liceul nostru, stăruința acestui elev, care sunt mulți în liceul nostru, a fost răsplătită. Să spunem deci, doamnelor și domnilor, după acest al 7-lea an de existență al liceului nostru, după faptă și răsplată. Băieții din fund aplaudau și chicoteau pe sub bănci. La răstimpuri, profesorii întorceau capetele și îi priveau aspru. Când s-a coborât domnul director, maestrul de muzică a început să-și adune băieții pentru fanfară. Nu găsise decât 9. Domnul Boloveanu? Întrebă mai mult din ochi directorul pe maestrul exasperat. Haideți, domnilor, ce Dumnezeu, unde e toba mare? Citiți, trompetiștii alto sunt? Câți trompetiști alto sunt? Trompetist alto eram și eu, dar mi se umflau buzele și răsuflam obosit după fiecare ședință, ceea ce m-am hotărât să nu mai vin la repetiții de 2 luni, ca să nu mă vadă, mă piti sub bancă. Maestrul și-a strâns bagheta și, obez, iluminat, a început. Marșul era una din numeroasele sale compoziții, fără tromboane suficiente și cu un trombar anemic. Fanfara nu izbuti să emoționeze. Melodia se pierdea pe alocuri, acoperită de acompaniamentul trompetelor alto. Finalurile se împlineau mai întotdeauna fals, spre ciuda domnului director. Maestrul se zăpăcise cu totul când mentalul tremura cu un semiton mai jos, se apropia de cântăreș și îl lovea cu bagheta. Am să te spun domnului director.
apoi către întreaga fanfară. Dacă nu veniți la repetiții, foarte, acolo, foarte. Aplauzele prea lungi au făcut să roșească pe director și pe maestru. Să cânte potpuriul dumitale, propuse imperativ domnul director. Băieții așteptau ca pe o delicioasă revelație ultima compoziție a maestrului. Bravo, bravo! O privire de lângă catedră îi liniști. Părinții deveniseră nerăbdători. Premianții transpirau. La 4 începeți. 1, 2. Potpuriul național începea cu o doină, dar solistul, un brun înalt și scoflâlcit, obosise. Când trebuia să ține nota, mai mult de 3 măsuri își umflau obrajii, stacoșii și închidea ochii. Sunetele se îngroșau, se înăspreau. Firănescule, mai cu putere, imploră maestrul, strigând bagheta. Un grup de elevi din apoia fanfarei repeta încurajarea. Nu te lăsa, Firănescule! Solistul răsuflă umed când se sfârși doina și început sârba. Întreaga fanfară zâmbea publicului, maestrul zâmbea fanfarei, iar publicul acompania cu vârful degetelor. Grupurile de elită din fund organizară un acompaniament pe pupitre. Părinții întorceau capetele întrebători. Atunci domnul director se ridică și în mijlocul sârbei glăsui. Hei voi, ăia din fund, vă dau afară! Diletanții amuțiră. Amuți peste puțin și fanfara acoperită cu aplauze. 5 minute pauză, apoi începură premiile. Un secretar peltic strigă: Brădescu Mihai, clasa 8-a, reală, premiul întâi cu nună. Fanfara intonă arpegiul glorificator. Do mi sol do, do sol di do, do mi sol do. Destul. Vasilica Dumitru, clasa 8-a reală, premiul al doilea. Bravo, bravo Dumitre! Vasilica Dumitru, înalt, ghebos, cu urechile lungi, ciupit de vărsat, pistruiat, cu nasul roșu și fruntea îngustă. Înaintă timid, ca fiu de spălătorioasă, până la masă cu premiu. Directorul îi zâmbi dulceag, îi strânse mâna și își netezi apoi încruntat pletele. Se strigară alți fericiți și sârguitori elevi. Își luau fiecare brațul cu cărți sau numai câte o carte și cu fețele îmbujorate se întorceau împiedicindu-se, nemai cutezând să intre în bănci. Vorbeau între ei, își cercetau premiile, iar în fundul sufletelor li se ridicau invidiile ca niște aburi calzi. Ceilalți, mulțimea anonimă a promovaților mediocri și a corgenților dintre repetenți, nu veniseră nici unul la servare, aplaudau fals răsplata colegilor încununați. Bravo, Mandia! Să trăiască! Bravo, Sandule! Strigau mâna lui Alexandru, dar ei gândeau că fiecare ar fi putut fi, tot pe dreptate, încununați. Și unii se încruntau, iar alții exagerau masca bucuriei, aplaudându-și din răstimpuri colegii. Eu ascultam și îmi era teamă că ceilalți nu se afla ceea ce se petrecea în lăuntrumi. Voiam să par liniștit ca să nu se spună că invidiez pe cei câțiva neghiobi încoronați, dar înconjurându-mă premianții, simțeam că îmi slăbesc puterile. În curând aveam să întrâmbițez ura. Urmam pe acei
Uram pe acei adolescenți cu frunțile înguste, înculți și impersonali, care își învață lecțiile, se duc la cinematograf și se masturbează în fiecare noapte. Uram trupurile acelea pălpânde sau robuste, albe, negricioase și fețele roze sau palide, cu ochii încercănați și subți. Munca mea și torturile mele și rezultatele mele nu erau prețuite. Aceasta pentru că nu puteam învăța matematica și nu știam germana. Judecam cu o fierbinte nedreptate, ceea ce îmi plăcea mie, acelea erau necesare. Ce să fac cu matematica la științele naturale? Învăț ce-mi place mie, mă auzi? Toți sunteți niște imbecili. Încheiam astfel brutal discuția cu un coleg premiant. Imbecil, mă auzi? Poate urlam pentru că se întorceau capete către mine și colegul s-a furișat, intimidat. M-am liniștit apoi gândind la biblioteca și manuscrisele mele și la turma adolescenților, ca întotdeauna, ca să mă mângâi exageram. Am cercetat cu Dinu listele ce se lipiseră la un geam. Din clasa noastră erau 4 corigenți la matematică, Dinu, Chiordeanu, eu și Bonaș. Dinu îmi era prieten, ceilalți 2, cei mai proști din întreaga clasă, faptul ar fi trebuit să mă umilească, altădată aveam cel puțin tovarăși mai selecți de corigență. M-am întors cu Dinu glumind. Când veni la masă, întrebai de la ușă: știți câți corigenți de la noi din clasă la matematici? 16. S-au mirat cu toții. Mă priveau prietenoși și încercau să mă consoleze. Eu mă prefăceam trist, dar mă bucuram din tot sufletul că tata nu predică nimic și că mama nu mă va lipsi de bani în săptămâna aceasta. Mi-au cerut amănunte asupra serpării, asupra profesorilor, prietenilor, colegilor, cunoștințelor, necunoscuților. A trebuit să mă prefac trist până seara, sau poate sunt cu adevărat trist.